Salutare dragi abonați, dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou tutorial pe canal. Astăzi voi face un tutorial destinat persoanelor care au cumpărat la mine un VPS sau un dedicat pe Linux pe Windows. Vreau să le fac un tutorial cum să pot conecta în acest VPS sau un dedicat pe Windows și cum să-l folosesc, cum să-l utilizez. Totul este foarte simplu, un VPS sau dedicat server pe Windows se folosește cum ai folosi propriul tău Windows, ecranul tău, numai că ești într-o mașinărie virtuală. Conectarea se face din Remote Desktop Connection, dăm Enter. Eu voi da Connect pe IP-ul ăsta, dăm un Connect. Când vă va băga prima oară pe VPS pe dedicat, vă va cere la început o căsuță cu o parolă. Vă băgați parola care vă dă hostul sau cum se cheamă, sau firma care vă găzduiește acel VPS. De obicei parola se dă ori în mail, ori în tichetul de la ei de pe site. Asta este conectarea într-un VPS pe Windows. Ce să vă zic de aici? Sunteți cum ar fi pe calculatorul vostru, cum vă porniți un server pe localhost. De obicei VPS-urile se folosesc pentru servere găzduite pe localhost și folosite pe acest IP care vă apare sus, ori pentru teste. Cine a cumpărat la mine de curând le folosesc pentru servere de 5M, ca să găzduiască serverul lor de 5M la o capacitate mai mare pentru a evita flood-urile sau mai știu ce alte căcaturi. Cine vede acest IP la mine sus și încearcă să dea flood pe el, din partea mea puteți să dați cât vrea să vedeți-l vostru flood, pentru că, cum să vă zic eu, protecția la dedicat, nu vorbim de o protecție de layer 7, vorbim de o protecție layer 4 care suportă undeva și de 250 de terabits pe secundă, care este imposibil să dea o persoană 250 de tera pe secundă. Așa că vă invit să vă testați norocul să dați flood în el, pentru că nu răspunde ceea ce se întâmplă. Firma de la care cumpăr VPS-urile în care sunt parteneria cu ei și primesc o reducere destul de mare și eu cumpăr pentru alții și le ofer lor aceste VPS-uri, este o firmă cu data center în Germania, are o capacitate foarte mare, se mișcă foarte bine. În primul rând, când vă creați acest VPS, vi se creează etc. și vreți să vă găsiți, de exemplu, un server de 5M, acesta vine instalat normal, fără firewall, fără alte nebunii. Voi vă trebuie să vă duceți în bara de start, să căutați firewall Defender Windows, vă duceți la nu asta, dracu să cheamă, am uitat. La securitate avansată, vă duceți la inbound roles, new rule, vă creați pe port next, pe TCP odată portul cu 3120, după aceea îi dați next și aici vă băgați, nu știu, 5M TCP și vă dați finish. Și nu o să mai dau finish pentru că am mai făcut data aceste porturi și o să se fută între ele. Și aceeași chestie și pe UDP. După ce vi se închide acest schenar, dați din nou new rule, port, next și vă duceți și pe UDP și faceți aceeași chestie până la final. După aceea nu trebuie să dați un restart să mai știu alte nebuni. Recomandarea mea este pentru cei care își cumpără un VPS, un dedicat, este să nu dați datele de conectare și la altcineva, pentru că parola se poate schimba foarte ușor și puteți să rămâneți fără dedicat, fără VPS. Și până vi le recuperați din host sau mai știu ce alte nebunii, vă poate face multe probleme. Dar majoritatea hosturilor au un panou în care puteți să-i dați shutdown imediat la VPS și nu vă poate afecta cu nimic în mare parte. Dar aveți foarte mare grijă la cine dați acces. Ok. Hai să vă zic de exemplu, dacă vreți să instalați un server de 5M, nu știu, vă duceți pe
browser, eu am instalat Firefox aici, este cel mai bun browser care îl puteți folosi, care nu consumă nici mult sau mai știu ce alte nebunii. Și căutăm aici 5M localhost. TXadmin. Va trebui să vă descărcați ultimele artefacte sau recomandatele sunt cele mai bune. Vă veți descărca, vi se descarcă arhiva aceasta, nu asta. Sau asta? Nu e asta. Veți să vă descărca arhiva în care o veți instala voi custom, vă veți trage fișierele într-un document random. Cum le-am eu pe acestea aici, eu deja l-am instalat pe ecran. Aveți grijă să vă instalați WinRAR-ul și toate ce le e nevoie. De recomandarea mea mai este una să vă instalați Sesi Cleaner-ul, să-l aveți instalat când mai faceți o curățenie, să nu vi să miște dedicatul greu. Altceva, nu știu. Și încă o chestie, dacă vreți să vă transferați din calculatorul vostru pe VPS fișierele la serverul de 5M sau serverul de CSGO sau ce alte servere mai vreți voi, vă recomand să vi le urcați pe Google Drive și cu linkul să vi-l descărcați direct din browserul de pe VPS. Și de ce zic asta? Pentru că dacă faci, de exemplu, chestia asta, tranziția de pe desktop, uite, iau și ăsta de exemplu, copy, și mă duc aici și dau paste, stă mult și bine. Mult și bine. Adică vi să copiați asta, dar nu vi să copiați așa repede. Puteți să stați pentru... Eu, de exemplu, ce am vrut să copiez acum are undeva în jur de 15 mega. Stai undeva în jur de jumătate de oră pentru 15 mega dacă faci chestia asta cu copy-paste la tine în desktop-ul remote. Dacă vă duceți pe Google Drive, eu pe acest VPS am un download de aproximativ 37-40 de mega per descărcare. E în funcție și de locul unde încărcați fișierele ca să le downloadați în altă parte. Ăsta ar fi un tutorial destul de ușor, destul de easy pentru început. După, în continuare pentru serverul de 5M, de exemplu, toată configurarea se face cum se face pe PC-ul vostru la cum dracu se cheamă, database, de exemplu. Trebuie să vă instalați, băgam și piciorul, Xampp. Vă instalați Xampp și vă trece serverul pe localhost. După aceea, pe localhost, cum vă puteți voi, să vă spun eu așa, cum să vă porniți voi serverul la public, etc. Folosiți IP-ul de sus cu portul care îl aveți. Și prin baza la port și la IP se poate conecta oricine pe server. Iar în serverul KFG veți trece acest IP la server. Sau și 127.0.0.1. Ăsta este marele tutorial. Ce să vă instalați voi de aici toate cele. Ups. Băi, ce trecu? What the fuck. Îi dați frumos dublu click să se instaleze. Și asta ar fi marele tutorial. Sper că v-am ajutat și vă urez o zi cât mai frumoasă și nu uitați de un like. Pop, pop.